Vă salut încă o dată, revin cu un al doilea video față de cel precedent care indica cel de-al treilea indiciu cum că războiul din Ucraina este o cacealmă. De data asta cu o temă oarecum diferită, respectiv o dezinformare care se practică în toată Europa, dar în special la noi în România, cum că Putin și Rusia ar dori refacerea Uniunii Sovietice. Ce-i drept că el a declarat la un moment dat că destrămarea Uniunii Sovietice a fost o tragedie, cea mai mare tragedie, ceva de genul ăsta. Și de aici se poate înțelege cumva că regretă destrămarea Uniunii Sovietice și ar vrea refacerea ei. Însă în precedentul video am arătat că sistemul lui social și politicile lui nu sunt cele ale dictaturii clasice, specifice Uniunii Sovietice, ci cele ale dictaturii moderne cu manipulare și dezinformare făcute. Ei, asta arată că poporul rus nu e dispus să se înroleze și să moară pentru a cuceri teritorii noi. El vrea să trăiască în țara lui, care e cea mai mare din lume, ca întindere, și nu mai are nevoie de alte teritorii. Povestea asta cu faptul că, domnule, ar vrea Putin să refacă Uniunea Sovietică și intră și invadează țările Europei, are câteva lucruri nespuse. Mai întâi că invazia aia de după 1942, așa când s-a întors soarta războiului și ușor, ușor Uniunea Sovietică a început să împingă Germania în afara granițelor țării și să o anihileze, vine datorită faptului că mai întâi Statele Unite a ajutat cu arme Uniunea Sovietică și apoi faptul că invazia aia s-a datorat practic întregii Europe. Cu câteva țări, majoritatea, inclusiv România, din păcate, au participat la o invazie a Uniunii Sovietice alături de Germania nazistă. Eu în niciun caz nu vreau să găsesc scuze pentru invazia de tip contraatac, care a avut loc începând din 1942 și a continuat după 1944. Și noi am fost de asemenea invadați acolo. Însă și noi am greșit că ne-am luat de Tita Mai Ursu, noi cățelușul, în ideea că ne recucerim Basarabia. A fost o greșeală mare din partea lui Ion Antonescu să intre mai întâi în Basarabia cu armatele, iar apoi cea mai mare greșeală să treacă dincolo de Basarabia, să se ducă pe la Odessa, pe la Crimea, pe acolo. Și uite că ne-am luat-o câteva decenii cu stalinismul pe care Uniunea Sovietică l-a implementat aici, pentru că ne-au tratat ca pe o țară învinsă, deși am participat alături de ei. Deci, iată că Rusia a avut atunci motive să invadeze ca să-și asigure, practic, securitatea pe viitor, să fie convinsă că un alt război nu se va mai întâmpla cum s-a întâmplat atunci. Pentru că, încă o dată spun ce am zis înainte, în celălalt video, că Rusia a avut cel mai mare număr de victime, undeva în jur de 20 de milioane. Și dacă rusul de rând aude minciuna lui Putin că, domne, vrea să facă Zelenski bomba atomică și să fie atacată Rusia cu ea, Zelenski n-a zis niciodată chestia asta, deși am văzut că au apărut niște texte. Dar el cu gurița lui nu a zis niciodată că vrea să facă chestia asta. Eu n-am găsit până acum. Deci asta este o dezinformare tipic dictaturii moderne pentru poporul lui ca să accepte această mizerie de război. Deci asta e una dintre ele. Și cealaltă când spun în cor băieții ăștia care au mințit de prin 2020 și care mint de când se știu ei. Despre marele virus ucigaș care distruge, care face și care în 2022 gata s-a mutat pe război. Că domne, hai că ne invadează Putin și Rusia. Și atunci noi trebuie să ajutăm Ucraina ca să facem front comun cu ea, să facem așa o alianță și noi și polonezii și ungurii și toți, ca să învingem Rusia. Și iată, practic, se reface cumva alianța asta din al doilea război mondial cu invazia Rusiei. Deci iată că sunt niște șmecheri din ăștia care controlează lumea în general, pilonii administrativi ai lumii, care vor să ne atragă în acest război. Iar trompetele astea, vuvuzele astea din presă
v-au tot cântat povestea asta că, domne, hai să ne apărăm, hai să apărăm Ucraina, să ne atragă în războiul ăsta, pe motiv că în felul ăsta, de fapt, ne apărăm pe noi de falsa invazie a rușilor. Revin cu alte videouri în viitor.